Hai, dăm un match? Eu sunt aici. Eu sunt aici. Hai să-l bag pe Blind. Da. Aram sau ne flexăm? Da, eu zic că Bă, fic minte. Îi arătăm un pic mușchi. Așa, primul match să fie direct rank. Mare diferență, nu știu ce. E ok. Și-a plecat. Adică raps. Reds. Hashtag Reds. urmă. Hashtag Reds. Arăți, nu? Hashtag raps. Pink raps. Să trăiești că tu. Să nu poată să dea lock-in. Bun. Dă-mă lock-in de acum dacă nu o să poți să dai. A, nu, cred că... Ia-ți unii aici. Oh, hey! În bonkoi. Sebon Zakura, Kageyoshi. No shit, Sherlock. Bă, ești... Bă, ce să... Ionica Toplane, ioi, soarele. Nu mi-au fix. Indeed, a wise choice. Let it be. Ai de viață de zi de mine, mă, cu echipa aia. Uai. Cred că se produce gaming. Trebuia să duci Gangplank. Da. Da, nu știu. Caut motiv să o fac, e ok. N-ai nevoie. Dar doar fac mine. Da, exact. Oameni răi, mă, oameni răi. Lume multă, oameni puțini, cum ar spune cineva. Cine ar spune? Nu știu, My cineva a zis brother asta. returned. Cred că... What the fuck? Perfect. Orchi lungă, da. Am avut buna de acolo, asta e. În cel. Ah, the sweet smell of science. Nam, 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 nam. Not enough variables. Every problem solved, isn't it? Ok. Corky bot side. Am venit și eu să mă laud. Ia. Mergi. Facem grabs next? Da, bine că-s 40 de oameni, pot să mor eu. E pe Corky, pe Corky! Ah. Da, nu. Am vrut să, aici, am vrut să, într-adevăr, am vrut să mă întorc pe corgi acolo, dar n-am mai avut timp. It's smaller than the diagram. A, nu pot, că-mi dau ăștia zonii. Uite, tot pe mine dă-mă ăla, mă. Am Zi, TP. mamele. Cine e Heimerdinger? E random, Heimerdinger-ul? Nu, nu, nu. Acolo. Ah, ok. Da, vezi că ce bagi acolo? Voiam să zic Get Oh? Cancer, dar... Nice. Aha! 42! I knew it! Now! What was the question again? Yasuo pe el în scaun cu rutile. Doamnelor și domnilor, Un pic s-a milione. produs gaming. Îl bombardăm. Dacă punem ciorba pe lane. Da, da. De ce furi, mă? De ce furi, mă? Că e negru. Asta n-are curaj să ajungă pe lane. Eu tot? Divided by? Are ulta.
N-are voie să și experiență băiatul. Cred că luăm turnul. Nu. Putem să dăm dive dacă vreți. Stai să dea Q2-ul și dăm dive. It's smaller than the diagram. Ok. Ok. Turnul ăsta e gata. Did I leave the Da. track by mini modulator? Nice. Cred că e suficient. Dau reset pentru Drake. Bă, am ajuns la Drake. Drake în 25, ai și TP, e păcat. Poți să mai tragi de timp dacă vrei, dar... Nu, nu, e ok. Dacă poți să dai back, dai-te. Limit testing. Sau așa. Ah, the sweet smell of science. Mind your vectors. E porca lui... Am aici. This will put a wrench Da. in. Herald, cătă, next. Da, da. Am 2k, dar mai stau. Not enough variables. Not nearly enough vedem. variables. Acolo sunt. Oh, what? Mi-a dat cancel. Eureka! O da cancel animation cu Q-ul la W-ul lui. Oi, ok, mi-a făcut o șmecherie acolo de toți banii. Mi-a luat ruta iurea. It's smaller than the diagram. Champion diff. Dar bine, nici cu efectele de la... Uite, nu. Nici cu efectele la skin-ul ăla nu mi-l rușine, n-am să mint. Uai. Oh, the sweet smell of science. Uai. Bun pe lot. A, Dar ce s-a dat atâta? nu știu. Cred că Dar furi. cum nu-i omorât bro pe ăla? Sincer, am crezut că moare. Faci băi, Ionege. Cum te crezi? It's Ia smaller valea. than the diagram. By my calculations. Pașal nahui. N-ajung. Am ajuns. Oh, tower dive. Nice flash, kiddo. The autistic brothers are fighting. Da, voi jucați la normale, nu? Da, da. Cred că semn la... Nu se flex așa. A, da? E flex? Eu nu pot să joc rank. Acum o trec cu Q-ul ăla. Au. Full flash. Am multă. Cred că se poate face o șmecherie aici. Ah, the sweet smell of science. Au. Order. Ah, sage. Nice try. Da, da, n-am murit. Dar ce p***a este de bro? Uite-le. De cum faculta imediat. If you've come to kill me, 92. There's just something about that number. Hai încă bro. Insta-kill. One shot. Are și lumea. Aici am nice. nice. Ai grijă. Oh, Wonderfully efficient. mamă ce wind wall. It's smaller than the diagram. De obicei Yasuo o joacă așa doar când e în echipa inamică. Not this Yasuo. A never-ending cycle. Dar mă jur, când Yasuo e în echipa inamică, 50 de dash-uri, ulte, flash, Q2, nu știu ce. E, când e în echipa mea, e 0-10. Păi perfect. Exact. Ai. Ione. Oh, N-am da, avut. frumos. Cât?
dădeam No, mai. e ok. Acolo nu avem ce să caut cu ataș pe ce drept. N-ai văzut câte puncte am pe Yasuo, gen, cum vrei să joc mai prozeta? Că eu nu am văzut câte puncte ai. Păcat. Ai milionul? Aproape 2. Mamă, să-mi Bă, bată. dar nu este. Ah. Ah, ba da, scrie. Are 1,88. Da. Mamă. Ok. Cum ar veni, are minus 18 ani de viață. Dacă speranța de viață în România e la 71 de ani la bărbați, îmi pare rău, dar nu prea mai e mult, băi, Bobe. E ok. Doar pentru că a jucat Yasuo. E ok, jumătatea care i-a mai rămas, tot Yasuo o să joace. True. Mi se pare corect. Bobe, Inato. It's smaller than the diagram. I knew it. Now, what was the question again? Mi-a luat tare, mi-a luat mare, da. Deci, I can cut as a fox. It's gone mad. mamă, avea shutdown-ul. No. Two tails are better than one. Or, well, you know. De ce are Corca la 7 kill-uri? We shall never know. F. Porco. După aia trebuie să învăț și video editing, nu? Ca să Yeah. pun pipuri când înjură Mircea. Aia era. Aia e partea importantă, da. Deci trebuie să nu fiu rasist. Ah, da, și tu la fel. Poți să fii ori. Bune. Working as intended. The sweet smell of science. Sage. Au! I do love a good conundrum. Oh no. Oh, I'm going to commit seppuku. Nice try. Yes, nice try, dog. Very interesting. Mi-am surândut. Tutorial.